domnule primar Sătimiu Ciurcaș. Ne-am adunat în sinagoga Creștinilor Silvaniei, o clădire care datează de la sfârșitul secolului al XIX-lea, 1880, și care a fost recent renovată în interior prin ajutorul mai multor instituții, a Federației Comunităților Evrești din România, Joint România, Primăria Șimleu, Guvernul României. Dorim să rededicăm această clădire memoriei tuturor victimelor Holocaustului din Europa, celor peste 6 milioane de evrei care au fost uciși în timpul Holocaustului în lagărele de concentrare și exterminare naziste. Pentru aceasta, membrii ai comunității evrești din Sălaș, membrii ai comunității evrești din București, vor face un cadiș, este rugăciunea specifică celor plecați dintre noi, un malei Rahamim, iar președintele Asociației Memoriale Hebraica și a Muzeului ne va vorbi. Vă mulțumesc! Este 7 ani de când am început să comemorăm aici la Șimleu sufletele pierdute la Holocaust de 70 de ani. Și gândirea atunci a fost la fel, așa cum acum. Dar, cu plecarea anii, noi îmbătrânăm și trebuie să găsim tinerii care o să duce înainte cauza noastră. Și am găsit tineri. Am găsit ajutor. Pentru că asta este o cauză foarte, foarte deosebită de necesară. Și asta vine de la inimă. Faptul că primarul nostru, Sătimiu, ambasadorul Israelului, prefectul, toți oficialități de la zona noastră și oficialități de la toată țara și copii de la Israel, copii de la Șimleu sunt aici, atestă faptul ăsta, că comemorarea sufletele care am pierdut este foarte, foarte important și trebuie să ne ducem înainte, trebuie să sfârșim ce am început aici cu fazul întâia cu conservarea clădirii. Avem mai multe lucruri, dar avem mulți ajutor și o să reușim. Mulțumim pentru că ați venit. Acum o să comemorăm sufletele pierdute cu אל מלא רחמים, שוכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים. כזוהר הרקיע מזהירים כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים. חללי השואה באירופה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו, שנקברו חיים ושנספו על קידוש השם. בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועוזריהם, בהם צדיקים, אנשי מידות ואנשי אמונים. תינוקות של בית רבן, עוללים ויונקים, בגן עדן תהיה מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים,
ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אלוהים הוא נחלתם, ויזכור לנו עקדתם, ותעמוד לנו ולכל ישראל זכותם. ארץ אל תכסי דמם, ואל יהי מקום לזעקתם. בזכותם נדחי ישראל ישובו לאחוזתם, והקדושים לזיכרון תמיד, נגד עיניך צדקתם. יבואו שלום וינוחו על משכבותיהם, ונאמר אמן. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה חירותי, ויחליף מעלותי, ויצמח וקרב יקרב ושיחי, וחיון ומיריחון, ובחיי תכל בית ישראל, בעגלה ובזמכרים, ויבנו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעטר ויתעלה ויתעלה שבנקודשה בריבו לילה מכל ברכתה ושירתה ושמחתה ונחמתה דמירם בעלמא וידרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום וברכה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. We hope to see you all in a few months when we are going to reopen the exhibition here as the new Holocaust Memorial Museum here in this place. Ne dorim o prezență cel puțin la fel de mare când vom redeschide expoziția Muzeului Holocaustului aici, în interiorul acestei sinagogi, în câteva luni. And we are going to combine the events in the continuation of the program, as the mayor mentioned. Și vom încerca să combinăm evenimentele muzeului și celelalte activități culturale, așa cum a menționat primarul, By planting a tree at the park. prin plantarea unui copac memorial în parcul central din orașul Cimiosului. And planting a tree is something which holds much importance to us as people, and especially maybe to the people of Israel. Iar plantarea acestui copac este importantă atât pentru restul oamenilor, dar cel mai important pentru poporul lui Israel. We have two motives that are talking about the tree. Avem două motive să vorbim despre copac. One is the motive from the side of God, comes from God. Unul este acela vine din partea lui Dumnezeu. And one from the people of Israel, from the humanity. Și celălalt din partea umanității, din partea poporului evreu. There is a correlation between the acts of God and the acts of people. Există o corelație între acțiunile oamenilor și cele ale lui Dumnezeu. After creating the universe, God made something. După ce a fost creat universul, Dumnezeu a făcut. He planted a garden with trees. A plantat o grădină plină cu copaci. This garden was given to the people, Această grădină a fost dată oamenilor but the people should have kept the garden cultivated. și oamenii trebuiau să păstreze această grădină cultivată. Also, when the people of Israel are to enter the promised land, Iar atunci când poporul evreu a trebuit să intre în țara promisă, they are commanded by God through Moses Dumnezeu le-a spus prin Moise to plant a tree. să planteze un copac. That is the first thing that they should do when they enter the promised land. Acesta a fost primul lucru care le-a fost spus înainte de a intra în țara promisă. What is so important with the trees?
Ceea ce este foarte important cu acești copaci, cu acest copac, God wanted to create the best and the perfect universe. Dumnezeu a dorit să creeze perfecțiunea, universul perfect, And in order to do that, și pentru a face acest lucru He left us the possibility ne-a dat nouă posibilitatea of choosing our way and action here de a, while we are alive. de a ne-a lăsat nouă posibilitatea de a alege ce este bine și ce este rău în viața noastră. We can choose to collaborate, to live together, Putem alege să colaborăm, să trăim bine împreună and we can also choose to be like the day that we commemorate today, this dark period of the humanity. dar putem de altfel să fim ca în această zi când noi comemorăm victimele acelor zile negre din perioada celui de-al doilea război mondial. By planting the tree, Prin plantarea copacului, we are actually declaring noi declarăm, spunem that we want to collaborate. We want to go back together to the Garden of Eden that God created for us. că vrem să colaborăm și să ne reîntoarcem la cele momente din grădina Edenului, Without difference of views, ideas, fără nicio diferență de idei, religion, religie, color. culoare. We are all the same. We are all the same person. Suntem cu toții la fel, aceleași persoane. And let this tree be the beginning Și fie ca acest copac să fie începutul of a good and prosperous future for each and every one of us. unui viitor prosper pentru fiecare. Thank you very much. Vă mulțumesc. Excelența voastră, domnul ambasador, Dan Fereze, stimați invitați, onorați vedeți, doresc pentru început să-mi exprim sincerele mulțumiri pentru onoarea pe care mă prelăjuiți de a fi oaspete de la nostru în această zi, marcantă întreaga comunitate evrească din Europa și nu numai. În calitatea mea de președinte a comunității evreiești din Sălaș, doresc să adresez un salut de bun venit membrilor delegațiilor din Israel, reprezentantul celorlalte comunități din Oradea, Satul Mare, București, America. Aceasta este o zi marcantă pentru toți evreii, zi pe care nu trebuie să o uităm. Astăzi este o zi de comemorare marchează prin eliberarea lagărelor de concentrare, de teroare nazistă, un nou început pentru fiecare evreu care a supraviețuit în dorința de a transmite mai departe generația următoare atrocitățile la care au fost supuși. În acest context, întreaga comunitate evrească din Sălaș este alături de cei care comemorează victimele Holocaustului. Este un moment de cumpănă între generații, de acum și care urmează, să ducă mai departe misiunea importantă de a educa în spiritul toleranței și respectul reciproc în diferite naționalități. Vă mulțumesc, totdeauna. Vă mulțumim și noi, iar programul va continua așa cum l-a expus domnul primar. Ne vom revedea la 2:30 în parcul
ziua tuturor. Bună ziua tuturor! We are going to start the events of the International Holocaust Memorial Day here in Shimleu Silvani, the third year, by planting a tree. Vom începe cea de-a treia ediție a comemorării Zilei Internaționale al Holocaustului aici în Shimleu Silvaniei prin plantarea unui copac memorial. By the way, it's a magnolia. Este o magnolie. And it will flower before it has leaves. We talked before about the connection between planting trees and connections among people. Am discutat înainte despre legătura dintre plantarea copacului și oameni. And we mentioned that și relațiile dintre oameni. And we mentioned that the first thing that God did after creating the universe was planting trees to form a garden on the benefit of the human race. Și am spus că primul lucru pe care l-a făcut Dumnezeu a fost acela de a planta copaci într-o grădină în beneficiul întregii umanități. That was the Garden of Eden. Aceea a fost grădina Edenului. This is the place that we all want to go back in a way. Acesta este locul în care cu toții ne dorim să ajungem. This is the ideal place and state of mind of the human race. Acesta este locul în care își dorește umanitatea să ajungă, locul ideal. But we should be active in trying to get to this point of time and status. Dar pentru a ajunge acolo, noi trebuie să dovedim că merităm acest lucru. So in order to create relations between people, nations, cities, races, we should start with planting trees in order to create a place for us to live together. Înainte de crearea tuturor relațiilor, a înfrățirilor, noi toți trebuie să începem prin plantarea unui copac, unui pom. May this tree be the beginning of a wonderful future that we are starting to create right now. Fie ca acest copac să fie un început frumos pentru viitoarele relații pe care le vom avea. And I believe that the tree will be planted by domnul primar Septimiu Cătălin Țurcaș și domnul ambasador Dan Ben Eliezer. Pomul va fi plantat de către excelența sa Dan Ben Eliezer, ambasadorul al statului Israel în România, și de către domnul primar al orașului Shimleu Silvaniei, Septimiu Țurcaș. And we have a special prayer for doing things at the first time. Și avem o rugăciune specială pentru aceste lucruri care se fac pentru prima dată. Thanking God that kept us to this point of time and being able to perform this action. Mulțumind lui Dumnezeu pentru că ne-a adus până aici și ne-a dat posibilitatea să facem aceste lucruri. And domnul ambasador knows the blessing, I believe. Okay, let's put the tree and we'll sing together. Împreună. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Doamnelor și domnilor, din punctul nostru de vedere al părții românești, plantarea acestui copac în parcul orașului nostru înseamnă punerea unor relații stabile și sănătoase de colaborare între cele două comunități, între comunitatea din Shimleu Silvaniei și comunitatea din Israel, din Petah Tikva. Acest copac pe care l-am pus în groapă împreună cu excelența sa, domnul ambasador al Israelului în România, va avea rădăcini care se vor dezvolta în pământul românesc. Și cred că tinerii care astăzi s-au unit, cele două licee, vor trebui să aibă grijă atât la propriu cât și la figurat de acest copac sau de alți copaci, pentru ca relația de înfrățire pe care au stabilit-o astăzi să nu rămână doar declarativă, ci să prindă cu adevărat rădăcini pentru ei și pentru generațiile următoare. Mă bucur foarte mult că am făcut primul pas în a remobila o zonă din parc care are mai puțin copaci și sper ca
plantarea acestui copac să însemne continuarea relațiilor sănătoase care s-au pornit între cele două comunități. Noi câte o lopată? Punem câte o lopată. O să pună după Ana. Yeah. You have to take it. Haideți săracă mai. Okay. Drumul. Ok, e bine. Drumul, nu? Am adus prea puțin pământ. Cu asta lucrați la drumul aici. Nu, cu astea vom lucra. Am înțeles. Alex, poți să continui la Nufalău, pune vreo 500 așa că... Ma nu, ava munca, ava mene, nu legyen haszon is belőle. Presei tuturor musafirilor orașului, tuturor șimleoanilor și vă dorim în continuare o zi binecuvântată. Mergem la Casa de Cultură acum pentru continuarea programului nostru.